În micul colț de rai pe care l-a ctitorit preotul Emilian Prodan a avut loc ceremonia solemnă de învestire a sa în funcția înaltă de demnitate ca vicar mitropolit eparhiot al Mitropoliei Ortodoxe de Muntenegru din România. Au fost prezenți la această mare sărbătoare membrii Sfântului Sinod ai Bisericii Ortodoxe Muntenegrene, condusă de înalt preasfințitul mitropolit Boris, mitropolit al Bisericii Ortodoxe Muntenegrene, preasfințitul Ivan de Duclea, secretarul Sfântului Sinod, Dragan Pavlovici și multe alte oficialități. Peste 3000 de oameni s-au rugat împreună, iar acum sunt invitați să se roage în comuniune cu credincioșii muntenegreni și cu cei care vin în pelerinaj la Sfintele Moaște. Onorați membrii Sfântului Sinod al Bisericii Ortodoxe din Muntenegru, aș vrea să vă mulțumesc pentru că v-ați făcut timp să fiți prezenți la bucuria pe care o avem noi. Prin voia lui Dumnezeu și ajutorul Sfinților s-a înființat oficial în România Vicariatul Mitropoliei Ortodoxe a Muntenegrului. Vă mulțumim că ați venit la această Sfântă Biserică, numită de acum Stavropighie, reprezentanța Bisericii Ortodoxe a Muntenegrului, prin decizia definitivă, încheierea civilă 1844, per CC din 2024, s-a înființat oficial în România Vicariatul Mitropoliei Ortodoxe a Muntenegrului. Dovada iubirii și a nepărtinirii am regăsit-o în Sinodul Bisericii Ortodoxe a Muntenegrului, unde membrii din Sfântul Sinod, ierarhii, așa cum îl avem astăzi și pe preasfințitul Ivan. De aceea l-am rugat pe înalt preasfințitul mitropolit